ce ne rămâne? Toți banii care îi dăm îi dă pe datorii și nu ne mai rămâne nimic. Ce mai mâncăm pe urmă? Cu toate că primarul Nicolae Barbu a fost înștiințat de polițistul local care asigură ordinea în primărie că este așteptat de însoțitorii persoanelor cu handicap, acesta a plecat grăbit în mai puțin de 5 minute când a auzit de cine este căutat. Eu am doi copii cu probleme și mă descurc foarte, foarte greu, foarte greu. Mă bine am noroc că este soțul meu care mă ajută, că altfel nu știu ce s-ar fi întâmplat. Am o grămadă de datorii că nu pot să le achit. Nu pot să le mai dau. De 4 luni de zile eu n-am mai luat salariul la 2. Vă dați seama, celălalt nu pot să comunic cu el, îi pui pe Pampers, nu vorbește. E foarte greu. Și acum ne-a spus că ne dă toți banii și nu ne dă banii. Am venit să vorbim cu domnul primar, să ni se clarifice situația. Am ajuns la limită, am ajuns la disperare. De 4 luni de zile nu ni se dau salariile. Acum ne-au anunțat că ni se dă un salariu și 80%. Noi nu avem cu ce să ne plătim lumina, nu avem cu ce plăti chirie, medicamentele copiilor, hrana de zi cu zi. Am ajuns la disperare. După mai multe insistențe, oamenii au reușit să stea de vorbă cu un angajat al primăriei, care le-a dat asigurări că în câteva minute vor afla dacă problema lor se va rezolva. Discuția o purtați cu domnul primar, o să vedem. Dânsul nu este momentan în birou. Știu, da, a fost și a plecat. Domnul primar a fost. Noi am venit aici să vorbim cu domnul primarul. Atunci să vină cineva care e... Deci vă rog, opriți camera. Care e compatibil să vină să ne explice. Cum era de așteptat, toate problemele au fost puse din nou în mâinile conducerii Direcției de Asistență Socială, care a venit la primărie să informeze protestanții că vor primi un salariu întreg și 80% din următorul. Nemulțumitor însă pentru acești oameni care nu mai au curent, apă și ce să le pună pe masă copiilor. De la 9 stăm și tremurăm în fața primăriei. Cum am intrat noi pe ușa asta, domnul primar a plecat pe ușa cealaltă. Eu vreau să vă spun un singur lucru și sper că vă dau o veste destul de bună. Astăzi chiar vreau să iau legătura cu câțiva dintre voi. Astăzi la ora 3 avem ședință extraordinară și vom prinde în buget banii alocați însoțitorilor pe o perioadă de 2 luni, aș putea să spun, pentru că dumneavoastră ni s-a alocat 880.000 de lei. Până la urmă nu au rezolvat nimic, pentru că primarul Nicolae Barbu se absolvă de orice vină. Mai mult într-o conversație pe un site de socializare cu mai multe persoane aflate în această situație disperată, Nicolae Barbu confirmă ceea ce a spus astăzi în ședința de Consiliu Local, și anume că este în totalitate responsabilitatea guvernului. În urmă cu ceva, în guvernul dă o lege electorală unde stabilește că însoțitorii persoanelor cu handicap vor primi salariul de la stat la nivelul salariului minim. Banii vor veni de la stat prin primării care îi vor gestiona. În 2009 vine guvernul Boc și reduce cota repartizată din TVA la primării de la 48% la 41,5% și uită să-și îndeplinească obligația de a da bani primăriilor să plătească aceste obligații. Suma pentru Giurgiu pe o lună este de 5 miliarde. Însă nu trebuie omis faptul că pentru aceste salarii trebuie să contribuie și primăriile din fonduri proprii. Tot pe pagina de Facebook a primarului Nicolae Barbu, un alt părinte disperat spune că dacă nu se va rezolva curând această situație, Giurgiu se va face renumit printr-un caz asemănător celui care s-a aruncat de la balconul Parlamentului. În ședința Consiliului Local de astăzi se aprobă suma care acoperă necesarul plății salariilor pe aproape 2 luni de zile. Restul sumei necesare acoperirii restanțelor se va da poate la o rectificare bugetară ce este așteptată în luna decembrie. Însă nu este nimic sigur, iar acestor oameni nu le rămâne decât să-și poarte crucea în continuare și să se descurce cu un leu pe zi și din mila altor persoane care le mai întind o mână de ajutor. Cu drepturile noastre, doamnă, am ajuns să cerșim la ușa deputaților. M-am dus la domnul Floricel pentru să-mi dea bani de pâine. Mi-a dat, am plătit factura de lumină. Poți să te duci în fiecare zi la un om să-ți dea? Umiliți și dezamăgiți, însoțitorii persoanelor cu handicap care au protestat astăzi în fața primăriei au plecat spre case fără nicio speranță că problemele lor se vor rezolva. Și asta pentru că cei aproape 1000 de lei, atât cât vor primi în această lună, nu le pot acoperi datoriile acumulate în 4 luni de zile, dar mai ales costurile medicamentelor și terapiilor de care au nevoie copiilor.